Hristos a înviat. Slăvit să fie Dumnezeu pentru faptul că acest răspuns pentru noi care suntem copii ai Lui este o mare realitate. Pentru că trăiește și este viu în viețile noastre. Fie ca în seara aceasta Hristos să locuiască și în inimile dumneavoastră, dragi prieteni, și să răspundeți cu toată inima. Amin. Sunt onorat și în același timp privilegiat pentru invitația care mi-a făcut-o frații din conducerea bisericii. Domnul Dumnezeu să vă binecuvânteze. Sunt aici împreună cu soția mea și am vrea să vă salutăm cu toată inima, cu acest salut care este un motou al familiei noastre și vrem să fie și al dumneavoastră, al vieții dumneavoastră. Și aș vrea să vă spunem cu toată inima, cât pentru noi, fericirea noastră este să ne apropiem de Dumnezeu. Pe Domnul Dumnezeu îl facem în locul nostru de adăpost ca să povestim toate lucrările Lui. Amin. Versurile cu care vreau să mă închin înaintea lui Dumnezeu exprimă o mare realitate la ceea ce psalmistul a fost inspirat să spună în felul următor. Cât de bine și plăcut este să locuiască frații împreună. Amin. Binecuvântarea sfântă, viața pentru veșnicie, o dă Domnul atunci când frații sunt prezenți la părtășie. Nicăieri în lumea aceasta nu-i mai mare bucurie ca și în cortul întâlnirii când te adun la părtășie. Este armonia sfântă, unde lemn de mare preț, care izvorăște în inimi în mod tainic și măreț. Aici se poboară harul, roa Duhului cel Sfânt, desfătări cum nu se află nicăieri pe acest pământ. De aceea, Doamne, cât de bine ne simțim venind la Tine și în prezența Ta, Iisuse, bucuriile ste pline. Cât de grea ar fi durerea, încercarea sau ocara. Când venim la Tine, Doamne, Tu poți să ne ridici povara, slăvit să fie Domnul. Tu te oprești la fiecare și privești a noastră stare. Ție-ți pasă de orice suflet ce se află în adunare. Tu nu privești ca și un om, Doamne, la înfățișare. De aceea te rugăm, dăruiește-ne o stare potrivită cu îndreptarul învățăturii lui Iisus. Starea sfântă, după voia celui prea înalt de sus. Amin. Amin. Căci Tu, Doamne, ne cunoști și ne știi pe fiecare. Vrem, o Doamne, să simțim a Ta prezență în adunare. Amin. Duhul Sfânt să se odihnească, Doamne, peste fiecare și puterea sa cerească să ne aducă în viorare. Amin? Să strigăm cu toți Osana, preamărit să fie Domnul, Cel care ne iubește și ne alungă în taină somnul. Să vorbim ca la Rusalii, motivați de Duhul Sfânt, despre marea revărsare a puterii pe pământ, despre legătura sfântă între frați și între surori, despre marea însărcinare pentru frații slujitori. Să te lăudăm într-una, mielule dumnezeiesc, până vom ajunge acolo, sus pe planul Tău ceresc. Și îți vom cânta mărire Ție, Părinte al Cerului Divin, din veșnicie în veșnicie, acum și în veci de veci. Amin. Amin.